Salut! Azi bagă ăștia 2 Game of Skate. Asta e Sander, asta e Laur, 70 ceva de kg, rezident din Sitești. Ăsta din voluntari, din sud în nord, ca băieții, Berceni, Pipera. Acum se bagă piatră de foarfecă în ăștia 2. Logic, începe Sander. Gata, termină-l! Hai, gândiți-vă care e scena. Bun! Na! Oh! Se dă a treia cumva? Se dă a treia, încă una, bagă! Acesta a fost game-ul. Săracușarul placa. Sander, e bine. Game următorul să ne rup. Game următor o să-și rupe și Sander placa. O să iasă săptămâna viitoare, așa se știe. Și good game. Ați jucat bine rău. Good gaming. Good gaming. GG. Nu mai suport, vreau să bag la păcănele.